Bună, dragii mei, aceasta este tarotarea pentru voi pentru luna aprilie. Să vedem cărțile de tarot. Va fi această lună. Ok, 7 de săbii. 3 de monede. 6 de monede. Prințul de monede. 9 de cupe. Și 4 de monede. Wow! Câte monede pentru voi în această lună? Chiar mă gândeam când mestecam cărțile. La partea asta materială, la partea asta profesională, mi-a venit așa în minte, pur și simplu, afaceri și chestii de genul pentru voi. Deci, clar, va fi o lună foarte importantă pe partea asta profesională, partea materială, având în vedere câte monede sunt aici. Interesant că mi-a picat 7 de săbii. Mare atenție la oamenii cu care lucrezi, pentru că dacă tot este vorba despre partea asta financiară, locul de muncă, avem acolo 3 de monede, oameni care lucrează în echipă, 6 de monede. S-ar putea să ai nevoie de niște bani în această lună, de sprijin financiar din partea unor persoane mai în vârstă, mai cu experiență la locul de muncă față de tine. Dar, da, este cineva cea care vine să te ajute, da? Este un prinț de monede acolo, poate un taur, un capricorn, o fecioară, care își dorește așa să construiască ceva stabil cu tine sau să colaboreze cu tine. Simt că e mai mult pe partea asta financiară, poate să fie și un prieten, o persoană loială, un prieten de încredere, dar 7 de săbii totodată este ceva ce a ascuns, cineva care se ferește. Cineva care fuge de tine, nu vrea să te vadă, nu vrea să lucreze cu tine, vrea să te evite foarte mult. E cineva care se ascunde aici, deci mai are atenție la oamenii din jurul tău în această lună. Cum aș și zis, ar putea să fie oameni cu care lucrezi. Mari șanse să fie oameni cu care lucrezi, cu care colaborezi, ai un proiect comun, chestii de genul. Totodată, faptul că ei aici au un prins de cupe, de monede, poate și un prins de cupe, cine știe, un prins de monede care vrea să îți ofere stabilitate, să-ți ofere ceva, da, stabil. Poate chiar un job, o oportunitate de a lucra, Această persoană este mai lentă, deci s-ar putea ca acest mesaj să vină mai greu sau această oportunitate să vină mai lent, da. Te va ajuta să-ți îndeplinești o dorință, să te mândrești cu ceva, e ceva aici, un hobby, o pasiune, ceva cu care te mândrești cu un lucru, poate că ajută acest prins de monede, te ajută într-un fel, dar văd că e ceva la care lucrezi sau care ai lucrat cu 3 de monede, deci e ceva pe cont propriu, e datorită ție, datorită perseverenței tale și te bucuri de acest lucru. 4 de monede. Ții la ceva foarte mult. Posesivitate mai poate să însemne 4 de monede. Cineva ține strâns, simt că tu ești această persoană, ții foarte strâns la investițiile tale, la banii tăi, la partea asta materială. E ceva la care ții foarte mult, nu vrei să... Poate că ar trebui să încerci ceva nou în această lună. Foarte mult pământ aici, așa. Și de aceea mă gândesc că ai nevoie de mai multă mișcare. Mai ales că cineva aici se ascunde. Ok, din nou 10 de monede, alte monede. Marea preoteasă, wow. Și 4 de cupe. Deci mi-a apărut 4 de cupe de nu știu câte ori. A tot ieșit din pachet. Și văd că tot apare la tine aici, 4 de cupe. E un mesaj aici care vrea să fie foarte ascultat de tine. 4 de cupe înseamnă o oportunitate pe care nu prea vrei să o iei sau nu vrei să o vezi, nu vrei să iei aici o energie de asta de om care cam refuză un ajutor, poate. Dar cum aș zis, poate e un prins de monede. E cineva aici de încredere. Probabil ți-ai pierdut foarte mult încrederea în oameni. Că tot am... Da, s-ar putea să asta să fie ideea la mijloc.
Îți iei pierd foarte mult încrederea cu 7 de sabii acolo în oameni, pentru că cineva poate te-a furat, te-a trădat, te-a mințit, la propriu, deci poate chiar și furat. Despre asta este vorba cu 7 de sabii și nu mai ai încredere. Nu mai ai încredere, de aceea refuzi așa să lucrezi cu oameni, refuzi să te să colaborezi cu oameni, să te sfătuiești cu ei sau în orice caz ești așa mai sceptic, nu că refuzi așa din start, ci ești mai sceptic și probabil atunci când o persoană va intra în viața ta sau în această oportunitate ocupă de iubire, totuși sunt cupele aici, deci vorba despre iubire, despre sentimente, vei fi mai sceptic. Refuzi ceva, vine către tine o oportunitate, vine o persoană, o persoană în mod special, este vorba despre o persoană aici, dar cu marea preoteză trebuie să-ți asculți foarte mult instinctul, să asculți intuiția, să-ți asculți intuiția, pentru că e aici ceva fin ce necesită o strategie, dacă aș putea să o numesc, dincolo de cuvinte, dincolo de fapte. E ceea ce simți, ceea ce îți transmite persoana respectivă. Și de aceea trebuie să te bazezi pe acest lucru în această lună, să te bazezi pe instinct, pe intuiție, pe ce spune inima, pentru că e cel mai bine așa, în această lună cel puțin, să iei poate o decizie în legătură cu o persoană. Pe baza intuiției tale. Sau o colaborare, sau ceva ce are de-a face cu partea sa profesională. 10 de monede, da, ești înconjurat de foarte mulți oameni, eu asta văd. În luna aprilie ești foarte înconjurat de oameni, mai ales oameni mai în vârstă, bunici, părinți, oameni care te sprijină foarte mult, așa se simte, ești foarte sprijinit de familia ta, chiar dacă poate nu ești fizic cu ei. Asta te ajută într-un fel. Cred că te refugiezi foarte mult în sânul familiei, ca să fiu sincer, așa, în căminul tău, pe partea asta. Ai așa un loc al tău sau ar trebui să ai un loc al tău în care să te mai refugiezi din când în când, în casa ta, în camera ta și așa mai departe. Și asta te ajută foarte mult, dar îți îndeplinești un vis, o dorință și te bucuri de acest lucru. E o satisfacție aici. Dar la capitolul relații, oameni, ești foarte sceptic și în momentul în care cineva chiar are intenții bune cu tine, s-ar putea să îl refuzi, să o refuzi. Pentru că ai experiențe neplăcute cu 7 de sabii acolo. De aceea trebuie să te axezi mai mult pe ceea ce spune inima ta, sufletul tău. Avem aici o chakra foarte specifică pentru tine, chakra gâtului, vorbește despre comunicare, despre idei, despre a vorbi, evident, fiind un semn de aer, ai nevoie de acest lucru, deci multă comunicare și chiar lipsesc așa, în afară de săbii aici, nu mai ai alte săbii, alte cărți care să indice comunicare, deci ai nevoie de foarte multă comunicare în această lună de comunicare de aer, comunicarea pentru tine, că aerul, știi, un semn. Zodia ta este specifică comunicării și ai nevoie să comunici foarte mult, să comunici niște idei, să-ți comunici poate ceva în interiorul tău, simt că e ceva în interiorul tău care cere așa să iasă, să fie spus, poate o iubire, poate ți-ai neglijat sentimentele foarte mult, având în vedere că sunt multe monede aici, nu prea ai acordat atenție sentimentelor tale în ultimul timp. Aici avem acțiune, foarte frumos, mișcare, perseverență, motivație, disciplină. Asta, clar, ai parte de disciplină, ai parte de perseverență și motivație. Chiar văd să te, mai ales cu 3 de monede aici și cu 6 de monede. 6 de monede vorbește și despre ajutor. Poate ai nevoie de ajutor așa din partea oamenilor mai cu experiență, cum am și zis. Ajutor financiar, de ce nu? Dar și să oferi în schimb, adică nu e așa doar primești și tu nu oferi nimic, nu, ci trebuie să dai ceva la schimb. Deci dacă vei cere ajutorul cuiva, gândește-te că la un moment dat o să îl ajungi și tu cândva. Și ai parte de perseverență, disciplină și motivație, simt așa că ești dornic să
perseverezi în ceva, dar totuși e o energie cam statică așa, singur, cu multe monede pe aici, pământ, foarte multă stabilitate, deci să ieși mai mult, să fii mai activ. Să te miști, pentru că e aici o femeie care dansează, să te miști, să-ți folosești corpul, să dansezi, să faci sport, chestii de genul acesta. Și avem aici instinct, da? Marea preoteasă, să-ți asculți instinctul, intuiția, foarte interesantă, deci intuiție, marea preoteasă vorbește despre intuiție, despre încredere, cu încrederea stai foarte prost, cred eu, la capitolul oameni, relații, oameni din jurul tău, trebuie să-ți dovedească că sunt de încredere. Deci, în această lună, clar, trebuie să mergi pe intuiție, pe instinct, pe instinct, da, pe ceva foarte fin, pe intuiție, pe partea asta, așa, intuitivă, pe semne, pe partea asta spirituală mai mult, la capitolul persoane, relații din jurul tău, dacă sunt de încredere sau nu, inclusiv pe partea asta afectivă, cineva trebuie să-ți dovedească că ți-e de încredere și cred că de aceea mai aștepți, de aceea mai vrei să treacă timpul ca să-ți dai seama dacă această persoană are intenții cu adevărat reale pentru tine și pentru poate și pe partea sa profesională. Încredere, da. A observa. Ești așa o persoană care observă, care mai dă timp, cum am și zis. A cunoaște, knowing, da? Să cunoști. Da, să intuiești, să cunoști intențiile reale ale oamenilor din jurul tău. Ca zodice mie sunt în evidență clar zodii de pământ, Taur, Capricorn, Fecioară. Dar avem și pește aici, și rac. Și zic și scorpion. Și poate un alt geaman. De ce nu? Cam atâta pentru tine. Îți mulțumesc că te-ai uitat. Noi ne revedem data viitoare. Îți doresc o lună extraordinară. Pa!